Deci îmi dați voi să intru? De ce nu dați voi? Deci, domnule, eu trebuie să achit o factură. De ce nu am drept să intru? Nu am, că lăsă afară așa. Cum că cărcior afară, dar copil să așa, să-mi las afară? Dar nu-mi permite, poate să-mi las cărcior afară. Cum comentați? E un oficiu public, da, înțeleg. Și tocmai de asta trebuie să-mi dați voi. Care e problema? Nu înțeleg. Deci dumneavoastră sunteți obligați ca eu să pot intra în toate... Eu nu sunt obligat, nici eu sunt aici să am... Mă uit ce-i părădă, că nu trebuie... Dar nu deschid ușile cuiva sau cuiva. Eu n-am dreptul. Dar de ce nu sunt cetățean de rând și eu? Nu că de cetățean. Cum intră o persoană în două Mă ia de-ală că nu poți, понимаешь? Dar ce intră că în Eu mă uit ce-i părădă, gata. Da, dacă o persoană Asta eu nu e meu. Deci aș dori să vorbesc cu administrație, cineva din administrație să mă lămurească. Cum comentați așa caz? Deci eu trebuie să-mi las copilul acasă și să vin să achit. Eu trebuie să ies la fiecare. Deci, da, domnule, dar aici e un serviciu destinat, serviciu public. Deci, de ce eu nu pot intra cu copilul? Asta eu nu înțeleg. Copilul intrați, eu nu zic că nu intrați. Deci, da, dar cărăcior, aveți cineva care să aibă grijă de cărăcior? Nu pot intra în tindă, domnule. Trebuie să-mi deschideți ușa, nu? Eu nu deschid ușa, eu nu am dreptul. Deci eu aș dori să vorbesc cu cineva din administrație. Așa ceva nu e posibil, nu e tolerant. Cum o persoană cu copil mic, o mamă cu copil mic nu poate intra într-o bancă. Luați copilul în braț și intrați. Deci acestea sunt servicii destinate publicului. De ce eu nu pot intra cu copilul? E inadmisibil așa ceva. Deci dați-mi carte de reclamație. Vreau să reclam cazul ăsta. Cartea de reclamație trebuie reclamată. Așa cazuri în tot orașul ăla se întâmplă. Iată, eu cu copilul mic trebuie să stau practic acasă. Nu am nici un drept să merg la o farmacie, la magazin, la nimic. Cum copilul? Plângi copilul? Am eu copilul, iată, domnul nu-mi dă voie să intru. Ce nu-mi dă voie? Să-mi ridicăm ce că face. Nu dau voie. Dar care e problema? De ce nu-i permiți singur? Eu am spus să intrați copilul în braț. Deci, dar Eu nu cărciorul... deschid nici ușnic. Ușa iese de Dar doar ușile sunt programate pentru a se deschide. De ce dumneavoastră nu puteți deschide o ușă? Eu nu înțeleg. Eu n-am dreptul să deschid o ușă. Eu șed aici la post, gata. Eu mă uit. Da, dar dumneavoastră răspundeți de ordinea publică de aici. Vreau să deschideți ușa asta pentru cărciorul? Cum deschid o ușă? Nu se deschide. Haideți să încercăm, dacă nu se deschide ușa asta, să vă arăt cum se deschide o ușă. Dumneavoastră nu știți, stați aici, sunteți om care duceți cont de... Și nu știți să deschideți o ușă. Dacă vine o persoană cu dizabilități, cum faceți dumneavoastră? Spuneți-mi. Eu și eu un braț sau duc? Da, dar vine o persoană cu dizabilități, cum procedați? O lăsați afară și îi spuneți facturile să le achite cum? Prin internet? Imposibil, iată, vedeți așa acasă. Vină, mama, vină, fiica, mama, tu plângi, dar pe mama, trebuie să ne luptăm cu toată injustiția asta, nu? Vină. Ia, trebuie să iau copilul în brațul. Să las cărcior afară, dar dacă copilul doarme, de exemplu, și e mic, cum să procedez? Spuneți-mi. Că multe ori copilul doarme în cărcior, eu nu pot intra. Vină. Deci dumneavoastră stați să aveți grijă de cărciorul meu? Da, așa de eu mă uit. O să vă uitați dumneavoastră, da? Și veniți și o să vă arăt cum se deschide o ușă, dacă nu știți dumneavoastră. Eu n-am dreptul de deschid. Cum nu aveți dreptul? Dumneavoastră aveți dreptul să asigurați mersul lucrului normal. Eu nu am să la fiecare în coartă. Da, vine o persoană, două pe zi, domnule, chiar puteți să faceți actul ăsta, chiar nu e așa de greu. Eu n-am dreptul să deschid ușa. Nu este надо ей зайти под Dar ușile se deschid, doamnă, de ce nu pot intra cu cărciorul? Да нет, это куда-то входит, что мы делаем? Și iată, vedeți că ușile se deschid. Pur și simplu, iată, oamenii noștri nu pot...
Deci asta e toată prostia omenească. Că oamenii la noi nu vor, dacă omul merge și se simte bine și poate merge în două picioare, atunci e perfect. Dacă el stă în cărucior sau are un copil în cărucior, atunci e imperfect și trebuie să stai acasă. Asta e toată concluzia mea. Nu că недавно, eu toată iarna am venit aici și problema asta am avut. Nu, spuneți, doamnă, că eu cunosc, tare bine eu plătesc facturile și la dumneavoastră. Eu de asta, eu astă iarnă fix așa mi s-a întâmplat. Были другие, я вам говорю. У нас полностью сменили охрану. Nu, doamnă, voi greșiți amar. И что вы предлагаете мне сейчас? Заходите, deci dumneavoastră să luați măsuri. Gata, gata, Picina, mergem.